Pentru cei îndrăgostiți de versurile lui Ujică sau ale lui Foarță sau de micile gânduri ale lui Covaci, doamnelor, domnilor, iată, ei sunt Phoenix. Bună dimineața! Bine ați venit. Opinia mea, na, vocea lui Costin merge perfect pe piesa asta, cam așa ar trebui să se cânte. Este credibil și convingător. Sper că este pornit microfonul. Deci Costin este unul dintre cei mai credibili și convingători soliști vocali ce i-am avut. Îmi pare că și... Îmi pare că și abordarea este una cât se poate de potrivită. Genul ăla maneluț, așa cum pe mine cumva mă scoate din minți când vine vorba de piesa asta, niște versuri spectaculoase și orchestrație ce se potrivește perfect dimineții astea. Dacă doriți să-i vedeți în această seară și sunteți din București, vă așteptăm la Hard Rock Cafe, acolo se întâmplă e partea simfonică? Nu. Nu, este o trecere în timp, facem un pod în timp. Formația Phoenix e de 50 și ceva de ani pe scenă. Și încercăm să aducem aminte oamenilor de unde venim și să vedem încotro o luăm. Se ascultă și piesele vechi? Se ascultă... Tocmai. Asta spuneam cu pod în timp. Deci vom cânta cu piese foarte vechi și piese mai noi și piese foarte noi și... Melanjul ăsta interesant de freshness, așa, tinerețe, îl vedeam pe al nostru Flavius în spate, de, cum să spun, marcuri din astea în timp. Am tot văzut în ultima perioadă, reapare etnorocul ăsta și celor ce nu știu, datorăm multe, dacă nu cumva totul, domnilor de la Phoenix, de la Vasilicu și Aspida încoace, pentru cei care au mirosit un pic începuturile rockului românesc, lucrurile stau un pic altfel. Sigur, e de apreciat, dar nu uitați că baza etno-rockului în țara asta a fost pusă de domnii de la Phoenix. Sunt diverse componențe cu un singur stâlp mereu aici, Nicu Covaci, știți deja. Costine, te-ai adaptat perfect zonei. E complicat să duci standardul ăsta, că e un standard până la urmă, e un cap nu, de lup. E complicat, e natural. E natural? Cât îți aproape de Nicu și de-ai mei, e foarte natural. Puteți să-i găsiți astăzi la Hard Rock, pe 22 la Eforie Nord Live la Sailors, pe 23 în Vamă la Barba Neagră și pe 30 un festival ce se numește Frăția Lupilor la Costești. Deci după cum vezi, Phoenix-ul întinerește și merge mai departe. Vreau să se ducă steagul mai departe. Eu când spun, vreau să stau în sală, să aplaudă tânără formație Phoenix, nu merge cu faceși de bun, cum fără de... Fără mine! Phoenix-ul trebuie să meargă mai departe.